Am învățat în Ucraina, în Odessa, am absolvit secția sculptură. Deci am vrut sculptură să fac. În acea perioadă, Cincișinău era admiterea odată la 4 ani și eu am scăpat. Și nu mai vreau să mai stau, să mai aștept încă 3 ani de zile și am plecat în Odessa. După absolvire am lucrat tot un an de zile în Ucraina, am predat, apoi am revenit în Chișinău, am absolvit Academia de Arte, actualmente Academia de Arte, atunci avea denumirea Institutul de Arte. Deci am făcut ceramică. У меня был старший брат, Царство ему небесное, что он прошел войну, привез из Германии несколько фотоаппаратов, пленки, бумагу, фотографического оборудования, потому что он еще до войны интересовался фотографией. И меня эти фотоаппараты, вот это все, вся эта суета фотографическая с детства окружали. Cam prin anii 80 până o picat puterea sovietică, evident, lozinca de bază, genericul de bază, era realismul sovietic, da? Cam ceva de genul. Evident, persoanele care nu prea erau de acord să promoveze chipul lui Lenin, chipul ostașului rus, sovietic, deci ei delicat plecau de la tema asta. Eu cred că aparțin acestui grup. Мы все жили в слоистом времени. Телевидение одно, газета другое. Между собой люди третье, думаю, четвертое. Собираясь на кухне, люди, думающие, телефон заносили на длинном проводе в ванную, включали душ. Тогда можно было разговаривать, значит, там на темы, которые там не приветствовались властью. Na, noi eram atunci tineri. Pentru un tânăr, noi nu observam problemele. Noi puteam crea peste tot, oriunde. Dar așa, când era mai cu bani, când mai puțin cu bani, ca și acum la fel. Altceva că atunci, în acea perioadă, era interesul pentru cultură. Я в 1974 году сделал печати «Актерская группа «Время» в Вильнюсе. Ну, в отличие от Харькова, там не было никаких проблем сделать прямоугольные или квадратные печати, лишь бы она не была круглой. Круглой было запрещено, а в Харькове было запрещено вообще. Ну, не знаю. КГБ это все держало на... Вот, и печати невозможно было сделать. Если доходило уже до разговоров в органах, а до этого доходило, вот, то задавался вопрос, а что вообще это такое? Самый доступный для них и частично правдивый ответ это, ну, это считайте, что это сновидение. Это фантазии, сновидения, обращение там, к прекрасному таким образом. Ну, то есть весь негатив, который в любом обществе существует, естественно, вот, не приветствовался ни в коем образе на выставках. Надо было восхвалять. Ура, ура, патриотизм. Cred că acum totuși un pic mai bine că nu există cenzura asta. Cenzura asta vine acum de la client, faptul că el nu vede mai mult decât cei ce în jurul lui. Evident că tu, fiind un designer, spunem, progresist, tu vrei să faci ceva ca în Europa și tu tinzi să crești nivelul vizual local, să spunem așa, reclame, să zicem așa. Clientul nu tot timpul e de partea ta pentru că el vede că vecinul vinde așa și el vrea ca la vecin. Și nu tare îl interesează pe dânsul să crească nivelul a lucrărilor vizuale în Chișinău. Adică aspectul ăsta comercial deseori împiedică oamenii să fie mai experimentali în chestii, dar, mă rog, asta e situația la moment. Трудно в наше время быть фотографом одного какого-то направления. Если, грубо говоря, жить этим, да, зарабатывать деньги, то ты все равно снимаешь иногда и интерьеры, и портреты, и репортаж, и концерты, то, что мне нравится, за что не совсем платят деньги часто. Вот, поэтому я все равно снимаю портреты не так часто. Иногда снимаю свадьбы там раз в сезон, может быть. Noi tot am fost tineri, încă pățânați, adesea prostești, încă pățânați, dar oricum noi cumva ne manifestam. În ziua de azi, tineretul în mare parte, parcă s-ar teme, i-ar fi teamă să zică ceva. Noi eram mai curajoși. Noi nu ne temeam să experimentăm. Будучи наивными и молодыми, нам в голову не приходило, что вообще интеллигенция, она вообще опасна для страны. Ну, как брожение умов и так далее, и так далее. То есть мы нормальные, обыкновенные жители страны.
Ну, с немного другими, может быть, мозгами, чуть-чуть. Вот. Стоюсом таку фост генерация, это тем периода советика. După ei a fost generația din anii 90 și este generația asta din anii 90, nu știu, ne-a dispărut. Deci, mulți au migrat și s-a primit un gap mare între ăștia din 2000 și ăștia din 80-70, în fiind generațiile mai bătrâne. Și eu simțeam foarte mult că mie nu mi-ajunge comunicare sau sfaturi de la oameni mai aproape de mine, de vârsta mea. Pentru că era foarte mare diferența între un profesor de 50 de ani și un tânăr de 18 ani. Adică, și nu, parcă nu erau oameni de atât intermediari care să vină și cu viziune mai proaspătă și cu cunoștințe mai noi, pentru că ei deja au prins epoca digitală. Есть люди, которые старше, которые еще раньше начали фотографировать, и ты с ними, ты их уважаешь, и с ними только сейчас начинаешь знакомиться, и они тебя начинают уважать, считать тебя все-таки профессионалом, как-то не считать, что ты девочка с камерой, отойди, я тут главный фотограф, а ты как бы пришла от издания поснимать, отойди. Да, кажется, он план глобал, acum noi suntem într-o perioadă foarte complicat, foarte grea. Ministerul Culturii nu vede artiștii, căci că nu are bani. Dar dacă își se găsește ceva bani pentru vreun premiu 2, aici apare altă problemă, cu mătrismul. Deci fiecare își scoate neamurile amicii în funcție de premianți. Ceea ce este urât. De-aia eu nu cred niciodată în valoarea premiilor obținute aici în Moldova. Premiul, dacă este obținut undeva peste hotarele Moldovei, unde nu te cunoaște nimeni, uite, acela e premiul valoros. Cultura cumva s-a devalorizat foarte ciudat, adică ea a fost ideologizată și probabil chestia asta a trezit la mulți oameni un fel de antipatie față de unele chestii culturale. Nu pot să înțeleg cum anume s-a ajuns în momentul în care noi nu putem să valorificăm cultura, cum, ce să faci cu asta, adică unica soluție care au văzut-o Ministerul Culturii și probabil statul vede în genere e să monetizeze, adică să facă business din asta. Ceea ce e ok să fie, dar e ok să fie și o chestie non-comercială, adică ele trebuie să existe în paralel, nu poate fi totul business. Dar problema majorității artiștilor este realizarea acestor lucrări, adică vânzarea, scoaterea în vânzare. Cumpărători nu sunt. Pentru că lumea a sărăcit. Uite, e ca asta este problema cea de bază. Cum avem posibilitatea asta, mai multă libertate, dar cu libertatea vin și anumite minusuri, pentru că tu nu ești asigurat de stat absolut deloc. Adică tu ești pe cont propriu și mai mult decât atât statul, nu numai că nu te ajută, dar încă și mai dă pumni așa ca să te simți cu picioarele pe pământ. До сих пор люди не понимают, а почему так дорого? В смысле? Ну, конечно, дорого. Я же половину в технику вкладываю. Конечно, это будет дорого. Все равно я сталкиваюсь с теми людьми, которые считают, что да ты там, ну, что ты там, нажал на кнопочку, техника у тебя там, мама подарила, папа подарили, и ты же не тратишь на это деньги. Știți, când statul vinea în suport, deci vinea așa, în ajutorul artistului, dacă artistul avea un nume, dacă artistul era membru partidului, da, atunci era doar un singur partid comunist, dacă acel artist era ascultător. Acum tot asta s-a păstrat, numai că acum cine e șmecher? Noi nu putem să ștergem istoria, pur și simplu. Așa, pentru că din ură și post-truth, tu nu mai știi unde e adevăr, unde e, tot e așa de... Și vreau să spun că foarte multe hidoșenii și construcții s-au făcut sub semnătura Partidului Liberal sau oamenilor care pretindeau că, iată, viitorul prosper european. Adică tot sunt oamenii regimului, sub alt sos, pur și simplu. Și până probabil nu o să schimbe câteva generații, lucrurile nu o să schimbe nici în cultură spre bine, părerea mea. Avem nevoie de timp. Thank you.